Bun venit la semnele de foc, ascendentul lungă soare în berbec. Să vedem ce avem aici pentru voi. Deocamdată aveți multe cheltuieli, 5 de monede. Deci aveți mare grijă la cheltuielile pe care le faceți. E ca și cum ai face niște activități neproductive. Să vedem ce avem aici pentru voi. Avem pajul de bâte, 6 de monede, 5 de bâte, echilibru, cavalerul de cupe și pajul de monede. Nouă de bâte, cavalerul de bâte, 2 de cupe și roata. Unii dintre voi să știți că veți călători foarte mult, dar am senzația că în momentul în care voi veți călători, atunci lucrurile încep să meargă bine. Nu uitați că roata este guvernată de Jupiter. Și asta înseamnă că în momentul în care tu vrei finanțe, înseamnă că va trebui să călătorești mult și vei munci mult mai mult. E un fel de te favorizează norocul și câștigurile atunci când tu călătorești, pentru că aici este călătorie. Poate uneori este pentru a face afaceri sau pentru, știu eu, pentru a face ceva nou, pentru că văd că aveți și pajul de monede, aveți și pajul de bâte, dar unii dintre voi faceți bani călătorind, aș spune. Aici sunt niște câștiguri neașteptate. Să vedem despre ce este vorba. Ce avem aici pentru voi? Regina de cupe. Din nou aș spune că pe seama la ceea ce vă place, posibil să cumpărați ceva sau să investiți în ceva, dar eu vă spun să fiți foarte atenți la un risc financiar. Pentru că aici este dai și primești. Regele de bâte. Deci, cu siguranță doriți să faceți ceva, o schimbare în viața voastră, cu siguranță poate unii dintre voi doriți să faceți o schimbare de job, serviciu, mare atenție la investițiile pe care le faceți, iar la noul job e posibil să aveți nevoie de un examen sau un interviu mai dur, poate mai sunt și alți reprezentanți. Dar aici aș vedea mai mult, aș cere un sfat profesional aici. Șase de cupe, nebunul și roata. Ce spuneam un pic mai înainte. Cu cât călătoriți mai mult, cu atât treburile merg. Este ca și cum te muți dintr-un loc în altul și șansele respective de a veni banii în calea voastră. Pentru că noul acesta de bâte este un blocaj. Aici încetinește ceva. Deci, dacă înainte veneau banii mai ușor, dar în același timp și cheltuielile, poate era ceva obișnuit să se risipească, aici echilibrul pe care îl aveți aici și 6 de cupe vă spune că de fapt
Nici cheltuielile nu vor fi, dar nici banii nu vor veni. E ca și cum blochezi ceva sau s-a blocat ceva. A rămas ceva blocat. Pajul de cupe îți cere să te gândești la ceva nou, poate o altă modalitate de a câștiga. Roata, clarificată cu regele de monede, și asta înseamnă că e posibil să ai niște venituri neașteptate, niște câștiguri bruște, pentru că ai roata. 5 de cupe. Aici este un amestec emoțional. 6 de cupe, 5 de cupe. Posibil pentru unii dintre voi să revină prieteni vechi în viața voastră, dar voi deja aveți prieteni noi. Iar aici ai tendința prea mare să te stresezi și ar fi bine să pleci dintr-o situație toxică din care de fapt ți-o faci singur. Iar 7 acela de monede, banii ajung întotdeauna dacă știi într-adevăr să-i menții. Dar încă o dată norocul te favorizează, să știi. E un câștig care va crește. Dar nu te opune prea mult la un risc la care să-ți pierzi reputația aici, pentru că 5-ul acesta de bute, asta este. Și poate fi o reputație online. În dragoste, reconciliere, ce spuneam, cineva care revine din trecut, poate fi prieten, poate fi un iubit, o iubită, dar între timp voi aveți pe altcineva, iar aici aveți adevărata iubire care de fapt o trăiți în prezent și chimia dintre voi doi. Deci gândiți-vă bine dacă doriți cu totul altceva. Cei care sunteți singuri, posibil să vină în viața voastră cineva care este de fapt sufletul pereche sau cineva care nu vă așteptați și este o surpriză extraordinară în viața voastră, dar este o iubire adevărată și există o chimie puternică între voi, o atracție puternică. Prințul de toamnă, ca energie generală, dependent, protectiv, plin de umor. Deci aici îți spune din start să fii precaut la toate acțiunile pe care le faci, meticulos și fii atent la detalii și fii bun cu ceilalți, chiar dacă uneori te lasă nervii și începi să urli. Numai bine, la revedere, mergem la următorul semn zodiacal. Ascendent, lună, soare în Leu. Haideți să vedem ce avem pentru Leu. Pentru Leu avem 6 de bâte, o victorie. Wow, chiar o victorie, justiția, moartea. Aici este un litigiu ancestral. Deci, posibil pentru unii dintre voi, în urma morții cuiva, aveți dreptul la o moștenire. Nu e atât de mare moștenire, dar există 7 de monede. Dar să știți că nu vă supără. Am senzația că de fapt vă așteptați la așa ceva sau e ceva la care nu aveți sentimente puternice. Să vedem aici ce avem pentru voi. Trei de cupe, 3 de bute, 6 de monede. Sunt niște planuri pe care le aveți. 3 de cupe este bucuria, 3 de bute un plan pe care îl faceți și 6 la acesta de monede, cred că universul vă ajută cu ceva. E ceva care vine pe neașteptate de fapt. 4 de bute, un succes extraordinar, 4 de cupe.
Îl văd ca pe un ajutor financiar venit din exterior și 4-ul acesta de cupe este o nemulțumire. Judecata. Revine cineva în viața voastră. Să vedem despre ce e vorba. Iar aici aveți asul de cupe. Pajul de săbii. Cineva care vă spionează non-stop, care v-a pus o mulțime de piedici, pentru că nu a știut în ce direcție va fi, dar acest paj de spade îl vom clarifica. Să vedem despre ce este vorba. Cine este persoana respectivă? Și cine este de fapt acea persoană care revine în viața voastră și își dorește această cupă de dragoste? Care este interesul de fapt acestei persoane? Puterea, 3 de bute, Hierofantul, o încăpățânare scoasă din... foarte mare. E mai încăpățânat ca un Capricorn, mai încăpățânat ca un Taur, a întrecut orice. Pierde. E o persoană care v-a pus în continuu piedici. Ce vă ajută? Marea Preoteasă. O intuiție extraordinară. Cu cât sunteți mai aproape de spiritualitate, cu atât învingeți orice. Ce avem aici? Cavalerul de cupe, 5 de spade, vă pare rău de ceva ce a fost poate undeva, poate veți auzi de fapt, dar aș spune că nu este ceva care vă face să suferiți atât de mult, pierderea unei anumite persoane, poate cineva din familie îndepărtată sau viața merge înainte. Pajul de bute, aici cu 6-le acesta de monede. Fie primiți niște bani, fie vi se dau niște bani în față pentru o anumită lucrare pe care o aveți aici, de care o așteptați de foarte mult timp. 4 de bute și diavolul. Foarte multă muncă. Foarte, foarte multă muncă. Aici este ca și cum cineva încerca să vă deterioreze succesul. Ce trebuie să știți? Că împărăteasa e de partea voastră. Veți munci și veți avea această abundență exact în timpul în care o așteptați. 5 de cupe. Nu, 4 de cupe, scuzați. 8 de spade. Vă este teamă că nu veți face față unei situații economice. Deschide ochii pentru că posibilitatea este în tine, nu este în altceva. Și un fel de a spune, deschide ochii pentru că a vedea că mai sunt și alte posibilități, nu numai la cele la care te duci constant. Este ca și cum ai schimba direcția. Este ca și cum ai merge la un interviu sau încerci să găsești ceva, dar de fapt poți să găsești și ceva care este un pic diferit și să-ți meargă mult mai bine, mai puțină muncă și mult mai bine. Pentru că asta văd aici. Judecata. Voi sunteți regina de bute. Iar aici se face dreptate în ceva. Fiți foarte atenți la felul în care vă exprimați, pentru că tăiați în carne vie, chiar dacă într-adevăr aveți dreptate, da? Este bine să dați un răspuns pozitiv sau pur și simplu să nu îndepărtați pe ceilalți din jurul vostru. 2 de monede,
vă reveniți cu un echilibru financiar, aveți dreptate, dar va trebui să fiți un pic reticenți. Și cred că cineva își găsește în sfârșit nașul, pentru că voi aici sunteți foarte puternici. Se întoarce ceva, se produce o schimbare datorită vouă. Deci, schimbarea respectivă vine exact în momentul în care trebuia să vină. Nu e când vreți voi, dar va veni. Ce avem aici pentru voi? Retreat. Este timpul să te deconectezi de lume. Unii dintre voi poate sunteți singuri sau unii dintre voi poate chiar doriți să vă liniștiți psihologic. Ai răbdare pentru că va veni cineva care este pentru tine în viața ta și va intra, chiar se merită așteptarea pentru că aveți de-a face cu sufletul pereche. Aici e o poveste de dragoste. Ceva instant. Aici vine dintr-o altă viață. Energia generală. Regele de toamnă. Compasionat, carismatic, cu multe talente. Fii asertiv, mai ales atunci când tu știi care este de fapt dreptatea, și totul cred că va merge exact în direcția în care tu dorești. Posibil să ți se facă o propunere și să lucrezi cu o anumită persoană care de fapt este ceea ce îți trebuie. Dar fii asertiv. Asta îți spune și Regina de Spade. Fii asertiv. Stai la locul tău și nu vorbi prea mult de problemele tale, pentru că pe nimeni nu impresionează problemele tale. Iar aici aveți 6 de vară. Cu siguranță pentru unii dintre voi vine o iubire, vine o perioadă romantică și vine de fapt ceva din trecut, dar dintr-un trecut poate din alte vieți. Pentru că aici este ceva de vis. Este total diferit de ce ați experimentat până acum, cei care sunteți singuri, și parcă nu vă vine să credeți ceea ce se întâmplă. Dar cu siguranță este cineva care va avea grijă de voi. Mergem mai departe, numai bine. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru Săgetător? Regina de cupe. Wow, sunteți în atenția tuturor. Aici aveți judecata și aici este succes. Regele de bâte este energia voastră, Hierofantul și 3 de cupe. Poate unii dintre voi veți merge la o petrecere sau pur și simplu veți organiza o petrecere acasă sau poate veți organiza ceva cu ceilalți. Aici este asul de cupe, roata, pajul de săbii și puterea, sau ce mai avem aici, și echilibru, care este de fapt cartea voastră. Știți ceva? Aici fiți foarte atenți la niște speculații, dar norocul este de partea voastră. Să vedem ce vrea să ne arate aici.
voi clarifica pe asta prima. Turnul 2 de bute, diavolul și regina de spade. Primul lucru, nu dați la o parte tot ce ține de taxe, guvern sau tot ce ține administrativ sau de lege, da? Dar să știți că diavolul și regina de spade folosiți o speculație din care unii dintre voi deveniți bogați peste noapte. Nu știu ce veți face, dar să știți că aici asta este. Diavolul. E un fel de a schimba macazul, de a schimba altfel de ceea ce făceați și parcă se schimbă ceva. Dar fiți foarte atenți să nu faceți ceva ilegal sau, mai bine zis, să nu fiți prinși. Iar asul acela de cupe cu diavolul are de-a face pentru unii dintre voi cu vânzarea de alcool. Cred că nu v-am zis Ba da, v-am zis că în 2025 ce va lucra cel mai bine. Ok, eu îl voi pune ca un short pe Astrovedic. Ia să vedem aici. Ce avem aici, că e foarte interesant. 8 de bute, relații internaționale. Asul de spade, nu vorbiți cu toată lumea, sau mai bine zis, nu spuneți la nimeni ceea ce faceți. 4 de bute, 2 de săbii, 3 de cupe, regele de monede. Wow! Știți cum este aici? Știu că nu toată lumea are de-a face cu așa ceva, dar visul tău e de să-ți cumperi o casă sau o mașină de lux. Și parcă ți se îndeplinește lucrul ăsta pentru că ai 3 de cupe și regele de monede. Tot ceva se întâmplă aici cu Jupiter pentru că e cam peste tot. Își bagă nasul pentru că și aici e roata, și aici e roata. Ori e un norochior, ori e ceva la care ai făcut o mulțime de lucruri bune și acum îți sunt întoarse în forma în care tu îți dorești ceva în viața asta aici pe pământ. Regele de bute. Nu uitați că este și energia voastră. 7 de bute. Ce am spus un pic mai înainte. Nu discutați aceste probleme cu cineva care vă invidiază. Da? Pentru că atunci când ești sărac nu te vede nimeni, atunci când ești bogat te vede toată lumea și te invidiază. Te invidiază cu un ochi rău încât să-ți meargă rău numai de la ochiul pe care ei îl dau. Și știți foarte bine lucrurile astea. Bunica avea o vorbă. Banii, tusea și dragostea nu se pot ascunde. Deci, să vă abțineți de la niște lucruri pentru a nu arăta prea mult. Hierofantul. Vedeți, fiți foarte atenți la niște taxe. A? Plătiți niște taxe pe care trebuie să le plătiți pentru a avea cale liberă în ceea ce vreți să faceți. Da? Iar dacă vă gândiți la o investiție mare, ar trebui să vorbiți mai întâi cu cineva mai bătrân din casa voastră, cum ar fi tatăl. Pentru că asta specific aici. 3 de cupe așa cum îl aveți și acolo și aici asul de cupe, posibil pentru unii dintre voi să fie o petrecere. Dar în același timp, poate că este și un timp foarte bun cu persoana iubită. Cei care nu aveți pe cineva, posibil la o petrecere să cunoașteți pe cineva. Și vom pune 3 de monede și mă atrage diavolul acela să mai fac încă o
cavalerul de monede și cavalerul de săbii. Aici parcă întârzie o sumă, iar aici rapid vă decideți către ceva. Fiți foarte atenți să nu decideți ceva care este obscur. Șaptele ăsta de cupe este Maia. Iar treiul ăsta de monede cu asul de cupe, fiți foarte atenți să nu se transforme o relație foarte strânsă între voi într-o relație la mare distanță, pentru că aveți optul de bâte. Dar pentru cei care doriți într-adevăr să faceți actele de căsătorie, să știți că în acest timp veți finaliza data respectivă când veți face căsătoria. Dar nu spuneți la nimeni. Mai bine. E de ajuns să știe 2 persoane, nu 3. Ce avem aici pentru voi? Finanțe și cariere. Cei care se gândesc sau mai bine zis, dau mai mare atenție la cariera lor și, de fapt, nu la o aventură romantică. Iar aici pasiune pentru unii dintre voi. Iar aici avem eliberează-te. Dar în același timp, dacă este timpul să te gândești că ar trebui să fii cu o anumită persoană, îți spune că de fapt este singurul care sau singura din viața ta care tu ai căutat-o, dar de fapt este cu tine. Iar pentru unii dintre voi, eliberați-vă din ceva pentru a merge cu atenția total către finanțe și carieră, ceea ce vă preocupă mai mult. E ca și cum eliberează-te din ceva. Dacă nu te eliberezi sau dacă ai gânduri urâte sau dacă ai ceva care te blochează, asta înseamnă că te blochează mental, să nu poți să gândești corect atât în modul în care tu vrei să câștigi ceva, să poți să găsești ceva la care să te bucuri. Ce avem aici ca energie generală? 6 de toamnă. Deci, vine ceva bun în viața ta după o perioadă grea, cu siguranță ți se vor da niște bani care trebuiau parcă plătiți unii din ei la niște taxe care nu erau numai ale tale, dar ceva la care în sfârșit se întoarce în bine către tine. Iar pentru unii dintre voi este o perioadă foarte bună în urma acestui, să zicem, acestor bani care vin în viața voastră, să vă plătiți o datorie. În momentul în care vă plătiți datoria respectivă, totul se deblochează. Numai bine, la revedere și ne auzim!